Bună dimineața, Fabian! Bună dimineața, dragi telespectatori! Sunt Narcisa Ispas și vă invit la Minutele pentru Părinți și Copii. Astăzi mă aflu la editura Herald și stau de vorbă cu psihologul Sorin Lucaci. Sorin, mulțumesc din nou pentru că ți-ai oferit puțin din timpul tău să stăm de vorbă. Cu drag! Mulțumesc că ați venit! Astăzi vreau să te rog să ne vorbești despre să destructurăm acest mit al copilului care o ia razna în adolescență. Pentru că am impresia că s-a creat o întreagă industrie în jurul acestei idei și nu știu dacă are bază așa de solidă pe cât se spune că are. Chiar o iau razna copiii când se apropie de adolescență? Nu neapărat. Ideea este că trebuie să înțelegem ca părinți foarte clar faptul că pe parcursul copilăriei se produc niște mutații firești. Și nu numai la nivel hormonal, dar și la nivel cerebral, vorbim despre cristalizarea personalității, pentru că, într-un fel, este un copil la vârsta de 2-3 ani, altfel este la vârsta de 7-8 ani și altfel este la vârsta de 14-15 ani. Și atunci noi cumva părinții trebuie să fim în pas cu toate aceste transformări semnificative din viața copiilor noștri. Și pornind de la cartea lui Michael Thompson, Prieteni buni, dușmani aprigi, să înțelegem viața socială a copiilor noștri, cartea apărută în colecția Parentaj la editura Herald, chiar pe coperta 4 niște lucruri foarte interesante. Între aceste pagini se ascunde o mărturie caldă a celor mai semnificative momente din viața socială a copiilor. Autorii vorbesc cu sensibilitate despre lumea socială în care copiii își formează propria personalitate și confirmă unii altora abilitățile și calitățile și își oferă suport și confort emoțional despre nevoia lor profundă de prieteni, rivalitate și agresivitate. Practic, și în această carte și în cartea Vâltoarea Minții, pentru că tot vorbeam despre transformări cerebrale, puterea și rolul transformărilor cerebrale în adolescență, de Daniel Siegel, care Daniel Siegel este specialist în educația copilului, este psiholog, este psihiatru, este tată de copii și vine practic cu propriul lui exemplu a copiilor în momentul în care a scris cartea, copiii lui erau adolescenți. Vorbește și aici despre rolul acesta al transformărilor cerebrale în creierul copilului odată cu trecerea timpului. Faptul că din punct de vedere fizic și din punct de vedere hormonal se produc niște schimbări în fizionomia copilului, fată, băiat. Toate aceste modificări ale corpului și ale mecanismului în care corpul funcționează, își au repercusiuni în viața emoțională și în viața socială în comportament a copiilor. În cazul unui atașament sigur, pentru că Daniel Siegel vorbește despre cele patru forme de atașament, în cazul unui atașament sigur, în cazul unor părinți foarte, foarte echilibrați, care au mers pe calea de mijloc, care nu au fost nici foarte hiperprotectori cu copilul, dar nu au fost nici indiferent, poți să faci ce vrei în felul ăsta, crezând că arată iubire față de copil, dacă devine părintele exagerat, excesiv de permisiv. Părintele echilibrat, practic, îl ajută pe copil să-și dezvolte autonomia și independența. Și atunci copilul să aibă un soi de echilibru între ceea ce înseamnă a fi introvertit și extrovertit, să aibă un comportament social dezirabil alături și față de colegi la școală, față de comunitățile din care copilul face parte. Cu cât un copil este, să spunem, îi se recomandă, îi se sugerează să dezvolte și să aibă mai multe activități extracurriculare, nu îi se impun. Aici trebuie să subliniez foarte important. Nu îi se impun de către părinte, ci doar îi se recomandă.
că e vorba de teatru, de muzică, de sport, de ce vrea copilul să facă, trebuie să ne gândim că în comunitățile respective copilul ajunge să socializeze și să se deschidă foarte, foarte mult. Vreau să mă întorc puțin la ideea de atașament sigur. Dacă un copil este crescut cu un atașament sigur, aproape ca sigur că nu va face nici lucruri riscante în excentrice și așa, dar da. Nici nu va fi extrem de reținut și bancal. Exact. Și presupun că va fi copilul de mijloc. Exact, asta este. Părintele de mijloc ajunge să formeze cumva prin propriul său comportament, ajunge să formeze copilul de mijloc, pentru că calea echilibrului este cea mai bună. Doar deci, dacă stăm să ne imaginăm două exemple de părinte autoritar și foarte hiperprotector, în care copilul nu face mai nimic, ne dăm seama ce independență și ce autonomie își dezvoltă copilul ăla la adolescență. Dincolo, în momentul în care eu nu mă implic deloc și nu-mi pasă și devin excesiv de permisiv cu copilul ăla, ce se va alege de el? Deci niciuna, eu nu-i dau practic lui, nu-i insuflu ca părinte niciun fel de, prin neimplicarea mea, eu nu-i insuflu niciun fel de principii de bază ale vieții și niciun fel de valori morale. Și atunci cele două extreme nu sunt ok. Mulțumesc. Hai să vedem o latură acelui părinte care dorește să se implice în viața copilului său, dar vede un zid înalt de nu, și spune resemnat, zidul dintre generații nu poate fi dărâmat. Este o realitate? Este o realitate, dar eu am sentimentul că este o realitate doar în mintea copilului sau doar în mintea părintelui. Acea realitate... Copilul percepe nu. Fix așa cum este viața. Acea realitate nu există. Atâta timp cât părintele este un părinte deschis la minte, open mind, atâta timp cât părintele își păstrează umorul, își păstrează empatia, își păstrează buna dispoziție, își păstrează dorința permanentă de comunicare cu copilul, copilul să-l simtă aproape. Orice copil pe lumea asta se deschide în momentul în care vede un comportament asertiv din partea părintelui. Deci zidul cade, zidul acela cade atunci când părintele este aproape de copil și copilul este în această deschis. Perioadă, cu atât mai mult în jurul vârstei de 14, 13, 15 ani, copilul are nevoie de tot suportul și de tot sprijinul părintelui, să-l simtă cât mai aproape. De ce să-l? Pentru că în mintea, în sufletul, în corpul lui se produc niște mutații foarte importante, niște transformări. Repet, nu doar la nivel fizic, dar mai cu seamă la nivel emoțional. Și ăsta este momentul în care părintele trebuie să fie aproape de copil și mai ales copilul să-și simtă părintele aproape. Nu doar fizic, degeaba stă lângă mine dacă el nu îmi comunică absolut nimic prin prezența lui. Da, probabil că dragostea pe care ai avut-o față de copilul tău când era un puișor și era dependent de tine, trebuie să o concretizezi și la vârsta adolescenței. Și să o reactivezi. Da, mulțumesc. Își urăsc adolescenții familia? Cum? Își urăsc adolescenții familia? Nu, aici vorbim despre, hai să spunem, despre niște resentimente și niște traume care vin din copilărie. În momentul în care un copil a avut parte de părinți abuzatori, și când vorbesc de abuzatori, vorbesc despre violență domestică, vorbesc despre violență conjugală, apropo de modelul parental, ce vede copilul în relația dintre părinți, despre abuz fizic, despre abuz de limbaj, despre abuz emoțional, despre abuz în zona aceasta a... Hai să-i spunem că este un abuz mixt, limbaj emoțional, etichetări. Uh-huh. Nu ești bun de nimic, nu faci nimic, nu ești în stare de nimic, uită-te la colegii tăi, uită-te la prietenii tăi, uite, ei, ăla dacă poate, tu de ce nu poți? Stai puțin, stai să văd cum este construit acel copil din punct de vedere emoțional. Hai să înțeleg mai bine emoțiile, viața lui emoțională și să-l sprijin. Părintele nu ajută cu absolut nimic copilul dacă vine doar cu partea de critică și de etichetări. Deci, dacă un adolescent spune că își urăște părinții,
atât cât poate el să înțeleagă ideea de ură, asta exact. se datorează tocmai abuzului suferit în copilăria mică, pentru că acum are puterea să-și manifeste dorința de dreptate cumva. Este mai mare, este vocal, poate să spună ceva. Și vede și înțelege lucrurile altfel decât la 7-8 ani. Da, da. E vorba și de limbaj, e felul în care o spune, copilul și deja și-a îmbogățit vocabularul, poate să folosească anumiți termeni, operează poate cu niște concepte și atunci lucrurile se schimbă. Deci acolo nu vorbim despre ură. Copilul așa spune. Așa spune. El cum poate să definească ura? În spatele acelui sentiment de ură, să spunem, se ascunde multă furie. Ce soluție ne oferi astăzi? Ce carte să răsfoim, ce carte să citim, astfel încât să ne reglăm problemele cu copiii noștri, cu copiii adolescenți? Cred că Daniel Siegel este cartea cea mai interesantă. Și uite, mie mi se pare că subtitlul spune tot la această carte. Poate că din titlu Vâltoarea minții e o nebunie, o nebuloasă în mintea adolescenților, dar din subtitlu Puterea și rolul transformărilor cerebrale în adolescență, asta spune foarte mult. Pentru că Daniel Siegel privește adolescența, foarte important, nu ca pe o problemă sau ca pe o dificultate insurmontabilă, care trebuie doar depășită, ci mai degrabă ca pe un izvor de curaj și creativitate. Prin atitudinea plină de considerație, această carte este foarte potrivită atât pentru adolescenți, cât și pentru părinți și mentorii acestor. Aici vorbim despre cadrele didactice, despre profesori, pentru că adolescentul are capacitatea de discernământ de a-și lua modele în această fază, 14, 15, 16 ani, și din acești mentori. Poate mai degrabă din ei decât din cadrul familiei la vârsta asta. Mulțumesc frumos! Sper să fim cât mai mulți care să punem mâna pe acea carte. Eu personal n-am nevoie încă, dar cred că trebuie să mă pregătesc de acum. Da, dragii mei, vă mulțumesc că ne-ați fost aproape. Vă doresc o zi minunată în continuare!